Bună dimineața! În cazul unei leziuni maligne la nivelul sânului, cereți întotdeauna o a doua opinie. Astfel ați putea evita mastectomia, adică îndepărtarea chirurgicală a sânului. La ora actuală, abordarea modernă, inclusiv în cazul tumorilor de gradul 2, înseamnă doar eliminarea țesutului cu probleme. Studiile arată că această abordare are aceleași rezultate ca și mastectomia. Diagnosticul de cancer de sân trebuie să vă conducă rapid spre cei mai buni specialiști oncologi. Abordarea tratamentului trebuie să fie perfectă de la început pentru maximizarea șanselor de supraviețuire. Second opinion is really important and should be taken before any treatment. La ora actuală, la tumorile de sân, diagnosticarea corectă poate fi făcută chiar în timpul operației. Una din metodele de diagnostic este direct scoaterea tumorii în întregime cu țesut sănătos în jur și în timp ce pacienta este adormită în operație, piesa se trimite cu totul la laborator la examenul histopatologic. În clinicile de top, examenul histopatologic se face simultan cu operația. Se numește examen la gheață, iar rezultatul este gata în doar 10 minute. Aceasta spre deosebire de biopsia clasică cu parafină, care poate dura până la 3 săptămâni. Astfel, chiar în timpul operației, medicii pot afla stadiul cancerului și agresivitatea acestuia. Dacă tumora are până în 4 cm, sânul se poate conserva. Studies show that mastectomy, that means removal of the breast, and the lumpectomy, that the excision of that tumor only, plus radiation therapy, give equal results. S-a constatat pe plan internațional în studii medicale serioase că supraviețuirea este asemănătoare. Și atunci și evoluția este cam la fel. Este evident că nu o să alegi mutilarea femeii să-i scoți sânul complet când rezultatele sunt comparative. Această abordare chirurgicală e posibilă dacă tumoarea nu a invadat pielea și mușchiul pectoral, iar cancerul nu este extrem de agresiv. Ulterior sunt necesare ședințe de chimioterapie combinate cu radioterapia, ambele conduse coerent de o echipă de specialiști. Aceștia recomandă tehnicile radiologice de vârf. We can easily reduce those radiation doses to the heart and to the lungs. So that means we expect much less side effects. De asemenea, radioterapia de top țintește eficient zona afectată de tumoră. This means you aim the same point at each beam, but this system minimizes those nearby the tumor. Tehnicile moderne de radioterapie se găsesc în toate spitalele performante din lume. Accesați astăzi CSID.ro pentru un articol dedicat analizelor pe care trebuie să le facă femeile în funcție de vârstă. Nu uitați că vă așteptăm fiecare sâmbătă la ora 10 la Ce se întâmplă, doctore, de weekend. Și iubiți sănătatea, că e mai bună decât toate. Pe mâine!